Răspunde cu da sau nu. În momentul de față ai un loc de muncă? Vrei să te vaccinezi împotriva virusului? Locuiești cu părinții tăi? Ai un film preferat? Dar o carte preferată ai? Ai călătorit vreodată cu avionul? Te uiți des în oglindă? Ești o persoană dependentă de curățenie? Obișnuiești ca noaptea să dormi cu lumina aprinsă? Ai o obsesie pentru haine? Mai ai bunici în viață? Acest TikTok ți-a apărut pe For You? În momentul de față ți-e dor de cineva?